Astăzi o să vorbim despre cum putem face acele avatare mișcătoare, GIF-uri se numesc. Nu o să avem nevoie de niciun program, o să intrăm pe un site care ne ajută să le creăm. Scriem și noi pe Google GIF App, dăm pe primul rezultat. Acesta e site-ul. Este foarte simplu, undeva aici în stânga ne apare Browse și Upload. Apăsăm și noi pe Browse. Am pregătit două poze pentru a crea acel avatar. Va trebui să fie pozele cât de cât să coincidă una cu alta, să nu fie de alt tip. Maximul este de 7 sau 8 poze. Puteți încărca. Aici puteți selecta pixelii pentru avatar, viteza, iar acum dăm pe Let's see what you get. Dăm click pe el. Uitați, s-a creat imaginea. Dacă vrem să o salvăm, dăm pe Save. Uitați, s-a salvat pe site. Acum, pentru a o salva în computerul nostru, dăm pe Save GIF Animation to your computer. Uitați poza. Cam atât a fost pentru astăzi. Mulțumesc pentru vizionare, la revedere!